Se crede că centralele solare sunt o modalitate foarte bună și progresivă de obținere a energiei. Panourile solare nu consumă combustibil și nu emit gaze nocive. Totuși, centralele solare au o proprietate foarte neplăcută, strică sistemele electrice. Să ne dăm seama cum se întâmplă asta. Producătorii și consumatorii de energie electrică sunt conectați la o singură rețea energetică, în care trebuie menținut un echilibru între producția și consumul de energie electrică. Echilibrul sistemului energetic este foarte important. Orice deviere a echilibrului în orice direcție duce la consecințe nefaste. Dacă există o lipsă de energie, echipamentul nu mai funcționează. Dacă există exces de energie, dispozitivele se pot arde. Centralele electrice tradiționale, termice, nucleare și hidroelectrice, produc electricitate în mod fiabil. În orice moment al zilei, în orice anotimp al anului, generația lor este previzibilă. Centralele solare produc electricitate intermitent. Acestea au fluctuații anuale, sezoniere și zilnice. Generația poate varia foarte mult în timpul zilei din cauza vremii. Soarele a dispărut în spatele unui nor. Producția de electricitate a scăzut. Cerul s-a înseninat. Generația a crescut. Astfel, centralele solare creează o generare asemănătoare valurilor, cu vârfuri și văi imprevizibile. Deși ponderea centralelor solare este mică, generarea lor fluctuantă este atenuată de tipuri de centrale electrice mai stabile. Dar când ponderea centralelor solare devine semnificativă, se strică întreaga rețea electrică. Exact asta s-a întâmplat în Spania în aprilie 2025. Electricitatea a dispărut în toată peninsula iberică. Centralele solare din Spania au fost oprite. Cert este că Spania este cea mai sudică țară europeană. Există multe zile senine și însorite pe tot parcursul anului. Condițiile pentru generarea energiei solare sunt ideale. În ultimii ani, Spania a produs mai multă energie electrică decât consumă. Spania exportă energie electrică. Cantitatea de energie electrică generată de centralele solare din Spania este în creștere rapidă. Generarea a fost crescută prin conectarea mai multor fotocelule solare. Companiile energetice preiau surplusul de energie electrică de la cetățenii obișnuiți în rețeaua generală, de la micile lor panouri solare instalate pe acoperișurile caselor lor. Astfel, în Spania, ponderea producției de energie solară a depășit 15% din totalul generării. Rețineți că ponderea centralelor electrice pe cărbune a scăzut semnificativ, care asigură o generare stabilă de energie electrică. Acum să vedem ce s-a întâmplat. Primăvara, aprilie. În Spania temperatura este foarte confortabilă, plus 18, plus 25 de grade Celsius. Nu este nevoie să porniți nici încălzirea, nici răcirea. Soarele răsare mai sus în comparație cu iarna. La prânz, producția de energie solară este la cel mai înalt nivel. Panourile solare au furnizat o cantitate mare de energie electrică rețelei. Rețeaua electrică spaniolă nu a reușit să oprească producția în exces. Rețeaua electrică nu a putut utiliza energia în exces. Rețeaua electrică nu a putut transmite excesul de energie electrică nicăieri. S-a produs un dezechilibru periculos. Generația a depășit semnificativ consumul. Și apoi a fost activat sistemul de oprire de urgență. Aceasta este o acțiune preplanificată și configurată pentru a nu deteriora echipamentele consumatorilor. Electricitatea s-a întrerupt în întreaga peninsulă iberică. Pentru că există multe panouri solare nereglementate, conectate la rețea în toată peninsula. Proporția mare de producție solară nereglementată și neuniformizată este adevăratul motiv al colapsului energetic spaniol. Celulele solare există de mult timp, dar nu au fost utilizate pe scară largă din cauza eficienței lor scăzute și a generării haotice. De ce insistă Europa atât de mult să construiască centrale solare dacă acestea sunt instabile și periculoase pentru rețeaua electrică? Pentru că Europa are o problemă energetică serioasă. Vom vorbi despre asta mai departe.